Un proiect de articulație de moto agricolă. Așa funcționează. Avem pentru partea din față demontabil. Este din tablă neagră de 10. Aici sunt doar niște afte de sudură, vor fi sudurii ca lumea. Așa, avem flanșe de la o remorcă, butuci, cu rulment radial și rulment conic, 2 rulmenți radiali, 2 conici, ax de fi 40, iar aici avem un ax de fi 32 și 2 butuci de pasat pentru mișcare în plan orizontal, iar asta este pentru viraj. Asta e partea din față, asta e partea din față, asta e partea din spate. Da. S-a furat mireasa, nu mă las, urați-mi, succes și beți o țuică pentru mine.